Îndulcitorul Caraway, alternativă la zahăr. Diet for All, un proiect al Uniunii Europene pentru promovarea beneficiilor dietei mediteraneene. Panem et circenses, ingrediente de bază pentru cetățenii Romei antice. Rețetă, cremino clasic cu alune de pădure. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Startup-ul Caraway a lansat primul său îndulcitor cu indice glicemic scăzut și cu etichetă curată, aducând beneficiile nutriționale ale străvechiului fruct de roșcove pe masa consumatorului modern. Noul îndulcitor Caraway este derivat din fructe întregi de roșcove, cunoscute și sub numele de carob, și susține sănătatea și starea de bine, oferind în același timp gust dulce preparatelor. Arborele de roșcove, Ceratonia siliqua, este o leguminoasă din ordinul Rosales și este cultivat pe scară largă în bazinul mediteranean. Roșcovele reprezintă o sursă bogată de zaharuri, minerale și antioxidanți polifenolici, fiind eficiente în reducerea colesterolului LDL și a glicemiei postprandiale la pacienții cu diabet zaharat de tip 2, datorită compusului numit de pinitol, un carbohidrat cu efect asemănător insulinei. Înlocuitorul natural de zahăr produs de Caraway se poate utiliza pentru a îndulci aproape orice produs alimentar sau băutură, adăugând acestora profilul nutrițional al roșcovelor. Spre deosebire de majoritatea îndulcitorilor pe bază de carob, care pot avea o ușoară notă amară, îndulcitorul Caraway este curat și aromat, cu note de caramel delicate și plăcute. Detalii pe artaalbă.ro. Uniunea Europeană finanțează un proiect care vizează promovarea dietei mediteraneene ca o cale către un stil de viață sănătos și activ. Denumit Diet for All, proiectul este o colaborare între 10 parteneri din 8 țări și reunește cercetări de specialitate din Europa și Africa pentru a promova în rândul consumatorilor o adoptare mai largă a dietei bogate în cereale integrale, pește și legume. Perioada de implementare este iulie 2023-mai 2026, iar bugetul total este de aproape 2,5 milioane de euro. Dieta mediteraneană cuprinde modelele alimentare tradiționale comune în țările din jurul Mediteranei. Asociată de mult timp cu o stare optimă de sănătate, dieta mediteraneană este bogată în legume, fructe, leguminoase, nuci, fasole, cereale, boabe, pește și grăsimi nesaturate, fiind totodată săracă în carne și produse lactate. Studiile din trecut au legat-o de un risc redus de demență, de creșterea șanselor de îmbătrânire sănătoasă și de creșterea sănătății oaselor în cazul celor care suferă de osteoporoză. Amănunte pe artaalbă.ro. Nu există nicio îndoială cu privire la valoarea pâinii în cultura romană antică, aceasta fiind consumată zilnic de către toate categoriile sociale. Făcută în mod obișnuit din aluat dospit, pâinea romană antică era consumată la micul dejun cu fructe, iar la prânz și la cină era înmuiată în supe, uleiuri și tocănițe. Roma antică importa toate cerealele consumate de populația sa, estimată la 1 milion de locuitori în secolul al II-lea după Hristos. Prețurile cerealelor erau adesea folosite ca platforme pentru politicienii populiști, deoarece piața liberă însemna că prețurile erau imprevizibile și îi avantaja pe comercianți. În timpul epocii imperiale, aprovizionarea regulată cu cereale subvenționate și jocurile publice somptoase, cum ar fi luptele între gladiatori și cursele de care, au câștigat supunerea cetățenilor urbani din clasele inferioare potențial rebele, oferind ceea ce poetul Juvenal a rezumat sarcastic ca fiind panem et circenses, adică pâine și circ. Citiți toată istoria pe artaalbă.ro. Se apropie sărbătorile, motiv pentru care vă propunem un desert savuros, a cărui rețetă este oferită de pastry chef Riccardo Mani, un profesionist ce activează de peste 20 de ani în domeniul cofetăriei, ciocolateriei și gelateriei, cunoscut în Italia, dar și peste hotare. Cremino clasic cu alune de pădure este format din 3 straturi, un strat de cremă de ciocolată albă și alune de pădure, între 2 straturi de cremă de ciocolată cu lapte și alune de pădure. Pentru prepararea desertului aveți nevoie de pastă concentrată aromatizantă de alune de pădure, fără conținut de zahăr și stabilizatori, de ciocolată cu lapte 35% și de ciocolată albă. Rețeta vă este prezentată pas cu pas de pastry chef Riccardo Mani pe site-ul artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției.
Doamnelor și domnilor, programul Baking News a ajuns la final. Sperăm că informațiile pe care vi le-am prezentat de-a lungul celor 49 de ediții săptămânale au fost utile în domeniile dumneavoastră de activitate. Vă rămânem în continuare alături prin site-ul nostru de informare pentru profesioniștii și pasionații de artă albă, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Urmăriți-ne pentru a fi mereu informați. Vă urăm sărbători fericite și un an bun ca o pâine proaspătă tocmai scoasă din cuptor. Sunt Ana. Vă mulțumim pentru atenția acordată știrilor Baking News.